Jurnalele RTT. Au început examenele scrise la bacalaureat. La prima probă scrisă a examenului național, sesiunea iunie-iulie 2022, limba și literatura română, în cele 11 centre de examen din județul Brașov, s-au prezentat 2839 de candidați, adică peste 98% din totalul candidaților înscriși. 2767 de candidați provin din promoția curentă și 122 din promoțiile anterioare. Au absentat astăzi de la probă 50 de candidați. La proba scrisă de astăzi nu au fost semnalate incidente și nu a fost eliminat niciun candidat pentru fraudă. Primele rezultate vor fi publicate în data de 27 iunie până la ora 12, anonimizat. Mulți dintre absolvenții de a 12-a se așteaptă la note mari la limba română și spun că subiectele au fost ușoare. Mi s-a părut un subiect accesibil, destul de ușor dacă ai fost atent, deci eu sper la o notă mare. Ce ți-a picat? O scrisoare pierdută, caracterizare. A fost foarte fain, nu știu ce să vă zic, mi-a plăcut. Bine, subiectul 1, sincer, nu mă așteptam să pice un text așa de greu de înțeles, dar după 2-3 citiri l-am înțeles și a fost super ok și subiectul 3 am crezut că o să fie liric, dar mi-a plăcut foarte mult și o scrisoare pierdută. Și te-ai descurcat. Da, m-am descurcat. Și cât crezi că e? Că te văd foarte bucuroasă. Sincer, peste 8-50, e foarte subiectiv la română, deci depinde ce o să crede profesorul respectiv. Dar eu așa mă aștept. A fost ok, a picat comedie, Caragiale, și am scris o grămadă, nu știu, sper să fie ok. Dar cum te-ai simțit cu subiectul ăsta? Ți s-a părut ușor sau greu sau te așteptai la altceva? Eu mă așteptam, sincer, la ceva mai greu, dar mi s-a părut foarte ușor. Alții însă au ieșit supărați din examen, chiar dacă se așteaptă la o notă de trecere și speră că va fi mai bine la următoarele probe. Mă simt destul de aiurea că n-am fost pregătit așa de bine. Dar ce ți-a picat? O scrisoare pierdută. Și cum crezi, ai scris sau n-ai scris? N-am scris. Oricum, candidații de la Unirea sunt convinși că se vor descurca măcar la fel de bine la următoarele probe, despre care spun că vor fi mai ușoare. Absolvenții vor susține marți 21 iunie proba obligatorie a profilului, miercuri 22 iunie proba la alegerea profilului și a specializării, joi 23 iunie limba și literatura maternă. Primele rezultate vor fi comunicate în data de 27 iunie, așadar până la ora 12. Vă amintim, pentru a fi declarat promovat, un candidat trebuie să îndeplinească cumulativ următoarele condiții: recunoașterea, echivalarea, susținerea tuturor probelor de evaluare a competențelor lingvistice și digitale, susținerea tuturor probelor scrise și obținerea notei 5 cel puțin la fiecare dintre acestea, obținerea mediei 6 cel puțin la probele scrise. Primarul din Dumbrăvița rămâne în funcție. Cetățenii cu drept de vot din comuna brașoveană nu s-au prezentat în număr suficient de mare la referendumul inițiat de USR Plus pentru demiterea lui Zachiu Popa. Prezența la urne a fost de 25,59%, iar pentru ca un referendum să fie valid, este nevoie de prezența a cel puțin 30% dintre cetățenii cu drept de vot. În comune au fost organizate 3 secții de votare și doar la una dintre acestea a fost depășit procentul necesar. La grădinița din Dumbrăvița au votat 547 din cei 1747 de alegători din liste, adică 31,13%. La primăria Dumbrăvița și-au exprimat opțiunea 402 alegători, din totalul de 1608, ceea ce reprezintă 25,12%. Cel mai mic procent s-a înregistrat în satul Vlădeni, unde au votat doar 92 de localnici din cei 718 cu drept de vot, adică 13,09. Din cele 1045 de voturi exprimate, 988 au fost pentru demiterea lui Zachiu Popa, 47 împotrivă și 10 nule. În consecință, edilul își poate duce la bun sfârșit și acest al cincelea mandat. Primarul transmite într-un comunicat că dorește ca acest referendum să fie un restart, un moment al reconcilierii între oameni și mai ales un moment al așezării la aceeași masă a tuturor celor ce vor binele Dumbrăviței.
să lucreze la modernizarea aducțiunii Ciucaș-Terlungeni-Secele Brașov. Furnizarea apei va fi întreruptă sau presiunea la robinete va fi scăzută în câteva zone din mai multe localități, între care municipiile Brașov și Secele. În perioada 21 iunie ora 24-22 iunie ora 24. Facem precizarea că lungimea traseului este mare, iar operațiunile presupun golirea conductei și ulterior umplerea ei. Zonele care urmează a fi afectate de această lucrare sunt localitățile Brașov, Săcele, Terlungeni, Zizin, Cărpini și Purcăreni. Pentru detalii în legătură cu această oprire, vă rugăm să accesați www.apabrașov.ro. Dacă locuiți în zonele afectate de lucrare, asigurați-vă o rezervă minimă de apă. Compania APA va pune la dispoziție două cisterne cu apă, care vor fi amplasate inițial una în municipiul Brașov la intersecția străzilor Calea București-Ioan Meșotă în parcare, iar cea de-a doua în municipiul Săcele în zona străzilor afectate. Luni au fost puse în funcțiune semafoarele de la trecerile de pieton de la școala numărul 25 pe Bulevardul Valea Cetății și de pe Bulevardul Mihail Cogălnicianu, intersecție cu Bulevardul Griviței. În cazul acestei intersecții a fost semaforizată atât trecerea de pietoni care traversează Bulevardul Cogălnicianu, cât și cea care traversează sensul dinspre Griviței Onyx către Camera de Comerț și Industrie. Unul dintre obiectivele municipalității este ca Brașovul să fie un oraș sigur din toate punctele de vedere, inclusiv cel al mobilității. Primăria a demarat anul trecut un program care vizează siguranța la trecerile de pietoni, iar implementarea acestui program s-a dovedit un succes confirmat și de reducerea incidentelor, inclusiv cele grave, care implicau pietonii, spune primarul Alen Coliban. Lista cu trecerile de pietoni care ar trebui semaforizate, întocmită împreună cu poliția rutieră, este actualizată permanent în funcție de condițiile de trafic. Sistemul de semaforizare, care a fost pus în funcțiune la intersecția bulevardelor Mihail Cogălnicianu și Griviței, rezolvă două probleme. Pe de o parte, pietonii vor putea traversa în siguranță o zonă intens circulată și cu multe benzi, iar pe de altă parte, prin corelarea celor două semafoare, cel de la trecerea de pieton de pe Mihail Cogălnicianu și cel de la trecerea de pieton de pe Bulevardul Griviței, sensul dinspre Onyx către Camera de Comerț, se va reduce riscul producerii de accidente între fluxul de mașini care vine dinspre Griviței pe direcția 15 noiembrie și cel care vine dinspre Cogălnicianu spre centrul orașului. Urmează lucrări pentru semaforizarea trecerii de pieton de pe Berze la intersecția cu Sitarului. Semaforizarea și iluminarea suplimentară a trecerilor de pieton reprezintă o alternativă pe care primăria Brașov și-a propus să o implementeze în locul sistemelor de reducere a vitezei, care încetinesc excesiv traficul și măresc poluarea. În acest moment, în municipiul Brașov sunt 34 de treceri de pieton semaforizate cu buton, 12 treceri cu semaforizare corelată de tip undă verde și alte 52 de treceri de pieton iluminate suplimentar. A început săptămâna soarelui. Așa a fost numită de Grădina Zoologică Brașov săptămâna în care avem solstițiul de vară. În aceste zile, la Planetariul Cosmonaut Dumitru Prunariu, puteți viziona mai multe filme educative despre astrul care ne oferă lumină și căldură. În același timp, în parcurile din oraș, puteți vedea soarele printr-un telescop. În prima zi a săptămânii, specialiștii de la Planetariu au venit cu telescopul în parcul sportiv Tractorul. Astăzi o să ne uităm la soare, ca de altfel începând de azi până vineri. O să vedem soarele în lumină vizibilă, alb, cu pete, sau direct cromosfera, puțin portocaliu spre roșu. De ce facem asta? Poate vă gândiți că soare avem în fiecare zi, nu? Pentru că mâine e solstițiu de vară, e soarele la cea mai mare distanță de pământ, undeva la 150, se apropie, undeva la 152 de milioane de kilometri distanță. Cum era și firesc, cei mai curioși au fost cei mici, care s-au strâns în număr mare să vadă soarele altfel de cum îl știu. Am văzut un sfund alb cu niște pete negre, mici, care un pic se mișcau. Cum ți se pare soarele? Frumos! Ție cum ți s-a părut? Ce ai văzut? Păi am văzut că era un pic
galben, dar foarte puțin, și puncticele negre. Spre o inițiativă foarte bună din partea Grădinii Zoologice Brașov. În ceea ce privește ceea ce se vede, se văd foarte clar petele solare care apar pe soare. Cei care doresc să vadă soarele prin telescop o mai pot face în această săptămână, după programul stabilit de Grădina Zoologică. Astfel, marți, telescopul va fi în Parcul Trandafirilor din Răcădău, miercuri va fi pe Vârful Tâmpa, joi în Parcul Nicolae Titulescu, iar vineri în Parcul Noua. În plus, de luni până duminică vor fi proiectate mini-documentare despre soare la planetariul din interiorul Grădinii Zoologice. Se știe, prima poezie a lui Mihai Eminescu a fost publicată în revista orădeană Familia, condusă de Iosif Vulcan. Puțin știu însă că patronul revistei, cei care i-a schimbat numele poetului național, din Eminovici în Eminescu, se trage din șinca veche. Din acest motiv, urmașii lui Iosif Vulcan au decis să deschidă un muzeu memorial în comuna brașoveană, mai ales că avem mult prea puține asemenea instituții față de numărul mare de personalități din județ. De mulți ani discutam cu colegii din muzeele brașovene în mod neobișnuit pentru un județ precum al nostru. Numărul caselor memoriale este foarte mic raportat la aceste multe personalități de care spuneam anterior. Mă bucur nespus că începând de astăzi județul nostru are încă o casă memorială care se alătură celor din municipiul Brașov. De această dată o casă memorială dedicată unei mari personalități a secolului al XIX-lea, o personalitate contemporană cu membrii familiei Mureșanu și de aceea, cum spuneam, sunt bucuros și onorat că Brașovul are încă o casă memorială. Cea care a făcut posibilă deschiderea muzeului a fost soția medicului Florin Vulcan, strănepota lui Iosif Vulcan. Ea însăși medic, Genica Vulcan, și-a dedicat mare parte din timpul liber publicistului din secolul al XIX-lea. Și după ce a amplasat un bust al cărturarului în fața școlii din Șinca, a strâns materialele necesare deschiderii casei memoriale. Am făcut-o cu drag și cu mare ușurință. Partea de aprobări, de construcția clădirii mi-a ridicat probleme. Acum e simplu, totul e pe internet, totul e să accesezi și, evident, când găsești o carte, să o cumperi. Locuitorii comunei sunt încântați că au un muzeu la Șinca Veche, mai ales că până acum nu știau mare lucru despre consăteanul lor. Se vorbește foarte puțin de Iosif Vulcan în această zonă, îl cunosc foarte puțin. Nu mai vorbesc de localnici, de aici nu știu exact cine a fost. Nici noi n-am știut foarte multă până când lumea m-a plecat asupra vieții lui, operei lui. Și totul a început de când soția, Genica Vulcan, a început să facă arbore genealogic, când a început să adune materiale. Și de aici a pornit totul. Adică a pornit cu a ridica bustul lui Iosif Vulcan din fața școlii și cu ridicarea acestui muzeu la un an diferență. De acum, muzeul situat pe strada Gării, numărul 213 din Șinca Veche, poate fi vizitat și de turiști. Cei care îi vor trece pragul vor afla aspecte interesante despre personalitatea lui Iosif Vulcan.